Salut și bine ați revenit pe 10 la info.com. Eu sunt Paul Sumeșan și după cum vedeți în fața mea, astăzi începem să studiem clasa a 10-a. Am terminat clasa a 9-a, am parcurs și câteva probleme de la clasa a 9-a și cred că suntem pregătiți pentru cei care vreți. Eu nu știu, unii poate vreți să recapitulați clasa a 10-a, alții sunteți a 9-a și vreți să învățați în față clasa a 10-a. Oricum, eu o să iau de la complet zero, ca și cum n-am ști nimic, ca și cum am continua seria de clasa a 9-a, o să mă duc într-o bucată cu toate și să fac niște playlist-uri cu a 9-a, a 10-a, a 11-a. Deci o să vedeți probabil asta, primul videoclip la clasa a 11-a, de la clasa a 10-a va fi partea 52 de la C++, pentru că o să fie ca și cum aș fi dintr-o bucată, că cineva vrea să învețe de la începutul clasei a 9-a până la finalul clasei a 11-a, dintr-o bucată tot. Bun, și după cum bine vedeți, o bună parte din clasa a 10-a este luată de subprograme. Mai mult de jumătate din primul semestru. Aici sunt tot subprograme. Și ăștia, să vedeți că se fac tot în mare parte cu subprograme. Deci putem spune că cam asta este și toată materia de primul semestru de la informatică și, desigur, toate se bazează pe subprograme cunoscute sub numele de funcții și eu o să le spun funcții, profesorii voștri le spun funcții, toată lumea le spune funcții, însă se numesc subprograme. Bun, haideți puțin să mergem în CodeBlock și să vedem care este treaba cu aceste subprograme. În mare parte vom rezolva niște probleme pe care știm deja să le rezolvăm, însă vom implementa un nou mod de rezolvare. Adică, o funcție, haideți să vă arăt, este de formă următoare. Int sumă de int a și int b. Și o să-i pun punct și virgulă. Ce se întâmplă aici și ce înseamnă acest lucru? Deci, eu îmi declar o funcție care se numește sumă. Această funcție va aștepta de la mine două valori, un a și un b. De ce am int în față? Este numărul pe care îl va returna funcția. Veți vedea că aproape toate funcțiile de tip int, funcțiile de tip bool, funcțiile de tip long-long, funcțiile de tipuri de date știute deja, vor returna valori. Însă vor exista și funcțiile de tip void, care nu vor returna valori, doar vor face niște lucruri. Însă noi deocamdată vom discuta despre funcțiile de tip int, le vom lua pe toate pe rând și vom discuta. Ce înseamnă acest lucru pe care l-am eu declarat aici? Înseamnă că eu îmi declar, îi zic programului că eu o să scriu o funcție de tip int cu numele sumă care o să aibă două valori a și b și atâta deocamdată. Și pot să vin aici jos, să-i zic sumă de, nu așa, int, pot să vin, nu o să vin aici jos că e mai complicat, mai bine aici. Eu pot să pun aceste paranteze. Pun aceste paranteze și aici o să-i dau return a plus b. Bun. Care este chestiunea aici? În primul rând, prin numele pe care îl are funcția mea aici, eu îi spun ce va returna, ce tip de date va returna. Dacă îi dau char, el va returna a plus b sub formă de char și dacă afișăm sumă de 2 și 3, veți vedea că sub nicio formă nu va afișa 5. Sau, mă rog, așa ar trebui să nu afișeze 5. Și vedeți că afișează nimic. Oricum, nu afișează 5. În schimb, dacă îi dau de tip int, veți vedea că această funcție pe care am scris-o eu aici va afișa valoarea 5. Bun, haideți un pic să vedem din ce este formată această funcție. În primul rând avem un anted, așa se numește, care este acest lucru de aici. Și ce face acest anted? În primul rând conține numele funcției, numărul de parametri pe care are, acești doi se numesc parametri, sunt numărul de parametri pe care are funcția. Avem doi parametri, eu pot să-i dau aici și un c și să afișez a plus b plus c. Acest lucru pot să-l fac categoric. Însă eu nu pot să apelez această funcție. Veți vedea că dacă acum îi dau run, o să ia eroare, pentru că așteaptă no matching function to call suma
în condițiile în care eu nu am aici. Dacă îi dau și 4, veți vedea că afișează 9, nu mai are nicio problemă cu rezolvarea acestei probleme și mi-afișează 9. Bun, în primul rând, cum spuneam, intul de aici din față îmi spune tipul de date care va fi returnat. Ce returnez aici? Asta este foarte important să-l puneți ca să știu ce returnez aici. După aceea, ăsta este numele funcției și între paranteze rotunde vom pune elementele pe care trebuie să îi le dăm acestei funcții, adică de care vom avea nevoie. Nu este nicio problemă dacă aici am declarat o altă variabilă sum egal cu a plus b plus c și aici dau return sum. Nu are nicio relevanță. Ideea e că aceste numere trebuie să vină de la mine din afara programului. Funcțiile au fost implementate ca să putem să rezolvăm bucăți mici de program și cumva să fie repetitive, adică să n-am descris de două ori același lucru. Dacă vă amintiți, am rezolvat acea problemă mai de mult, o problemă la care cu ceva palindrom și oglindiți și a trebuit să verific pentru un număr dacă este palindrom și după aceea să verific și pentru oglinditului dacă e palindrom. Dacă aveam funcție, apelam de două ori aceeași funcție și rezolva același lucru. Deci ori de câte ori am nevoie de făcut același lucru, pot să apelez aceeași funcție de mai multe ori, nu trebuie să scriu de mai multe ori aceeași bucată de cod. Și lucrul ăsta mi se pare mie excepțional. Dacă am de calculat numărul de divizori a n triplete, vă dați seama, trebuie să calculez pentru A, trebuie să calculez pentru B, trebuie să calculez pentru C și după aceea, după ce am calculat pentru A, calculat pentru B, am calculat pentru C, să mă duc mai departe. No. Dacă fac o sumă de descompunere, o apelez pentru A, o apelez pentru B, o apelez pentru C și scriu pur și simplu atâta. De asta e foarte important. Deci țineți minte că aici este să spuneți programului ce date primiți și desigur tipul lor de dată, adică long, long, int, char și așa mai departe. Aveți aici acolade și ce este între acolade e clar că se va executa și desigur la momentul la care dați return va în loc, cumva în locul sumei de aici, veți vedea că vom avea suma celor trei numere. Asta înseamnă acest return. Atenție, dacă mai scriu orice după return, sum plus plus și return sum, clar nu mai funcționează. Deci când funcția mea ajunge la comanda return, s-a terminat cu totul execuția, a ieșit cu totul, vedeți că e tot 9, nu este 10. Deci când ajunge la return sum, iese cu totul din funcția mea, nu mai face absolut nimic. Nu mai, deci cumva dacă trebuie să afișați 10 numere, nu puteți clar cu o funcție, să zicem, dacă trebuie să afișați A plus B, să afișați B plus C și A plus B plus C, nu puteți să faceți acest lucru, însă puteți să faceți o chestie mai șmecheră pe care o să vă arăt, dar nu acum. De asemenea, vreau să vă spun și faptul că pot să returnez vectori, adică dacă vine și cu returnatul vectorilor mai complicat, haideți prima dată să le luăm pe rând. Sunt puțin entuziasmat și de aia mă grăbesc, dar este important să le luăm pe rând. Deci cam asta ar fi ideea. Return A plus B plus C. E clar că îmi va returna suma acestor numere. Bun. Asta a fost funcția de tip int. Nu mai are sens să discut despre funcția de tip long-long. Va returna valori de tip long-long. E exact același lucru. Bun, și deja, dacă știm aceste lucruri, putem să lucrăm la primul capitol care se numește subprogramele care returnează valori. Înainte să fac acest lucru, desigur, vreau să vă mai arăt un singur lucru. Eu aici, de exemplu, poate vreau să-mi pun într-o valoare sum egal cu sumă de, o să repar sus, de A, B și C. Și aici, desigur, int p și int c. Și o să returnez a plus b plus c. Bun, și ce se întâmplă aici? Păi, după cum v-am spus, în sumă voi pune rezultatul meu. Pot să fac, de exemplu, aici sum plus plus și să afișez suma. Deci, pur și simplu, funcțiile îmi fac niște bucăți de cod care s-ar putea să se repete de 1, 2 și 3 și o să ne afișeze 7, desigur, pentru că am dat și un sum plus plus aici jos.
Deci nu sunt obligat să afișez rezultatul funcției. Funcția pur și simplu face un lucru, îl pune într-o valoare și după aceea ea nu mai face nimic, se blochează cu totul. Și pentru că deocamdată poate să pară puțin complicat ce discut eu aici, cel mai bine vom vedea prin aplicații. Vom învăța prin aplicații cum să folosim funcțiile. Și desigur putem merge la prima problemă de pe info, care ne cere să se scrie o funcție C++ care returnează pentru un număr natural n transmis ca parametru valoarea lui n factorial, adică 1 ori 2 ori puncte puncte ori n. Atenție, pe pe info trebuie doar să puneți doar funcția și funcția trebuie să aibă numele pe care vi-l zic ei. Și desigur un singur parametru, ca asta vă zic, se transmite n. Deci numele funcției va fi fact, funcția va avea un singur parametru n, valoarea lui n factorial va fi returnată de către funcție. Prin definiție, 0 factorial e 1. 0 mai mic sau egal decât n mai mic sau egal decât 12, adică va încăpea pe int. Ok. Haideți prima dată. Noi, desigur, trebuie să ne creăm aici un mod în care să putem să ne testăm soluția noastră. O să pun factorial de 5 pentru că știu că este 120. Și după aceea aici o să-mi declar fact de int n, desigur, un număr oarecare. De asta i-am dat aici n. If n egal egal 1 sau n egal egal 0. O să-i dăm return 1. Else o să-mi declar, totuși o să pun long long că nu sunt foarte sigur că 12 factori încape pe int și nu mănânc, nu cere de mâncare long long, dar de fapt cred că încape pe int, o să las int totuși. Că dacă nu trebuie să schimb și aici, foarte mare atenție, da? Aici când returnați valori de tip long long, aici trebuie să puneți și acolo, să puneți și aici long long. O să îmi declar un număr egal cu 1. For int e egal cu 2 e mai mic sau egal decât n plus plus i. Număr ori egal i. Bun, am făcut această chestiune pe care o vedeți aici. Făcând acest lucru, aici dacă după ce îi dau return număr, veți vedea că îmi va returna factorialul numărului. Și desigur, asta este soluția noastră pentru. Am dat deja pentru 4, trebuie să-mi afișeze 120 și îmi afișează 120. Ce vreau să vă spun este că foarte mare grijă, luați doar bucata asta, fără nimic în plus, fără nimic în minus, pentru că dacă nu luați chestia doar, dacă nu luați doar acel lucru, nu aveți cum să luați 100 de puncte pe această problemă. Deci mare grijă, exact doar ce vi se cere și doar funcția. Deci la toate problemele cu subprograme vi se cere să puneți doar funcția. O următoare problemă ar fi să se scrie o funcție C++ care returnează suma cifrelor unui număr natural transmis ca parametru. Păi să ne gândim dacă, să zicem, avem 10 numere pe care nu le avem, nu le putem memora într-un vector, că trebuie să facem, nu știu, numărul oglinditului, după aceea inversul, nu știu, lui alt număr și așa. Și eu dacă am o funcție de suma cifrelor, îmi calculează suma cifrelor pentru toate numerele de fiecare dată, fără nicio problemă. Orice număr îi dau la orice oră în program, având în vedere că e aici, pot oricând să o apelez. Deci numele funcției va fi sumcif. Deci ne vom declara funcția noastră. Desigur aici o să sumcif de 999, 27, ca să știm că trebuie să ne returneze 27. Desigur bănuiesc că numerele sunt mai de 2 miliarde, deci încape pe int. Și haideți să ne amintim cum se făcea suma cifrelor. Sum egal cu 0, while n. Un lucru foarte interesant pe care vreau să vi-l arăt imediat este faptul că eu aici, dar deși fac n împărțit la 10, eu nu îi stric valoarea lui n. Adică, uitați, o să fac aici int n. O să citim un n, o să afișăm suma cifrelor lui n și probabil a zice, păi l-am împărțit pe n și sigur n-ul e 0. Păi, o să vedeți extraordinar de interesant acest lucru,
că n-ul va avea valoarea inițială, pentru că ce se întâmplă în funcție nu afectează absolut deloc restul programului. Desigur, se poate să-l afecteze, dar aia trebuie să-i spunem noi că vrem să-l afecteze și vom parcurge aceste lucruri mai încolo. 999 am zis, ca să vedeți că ne dă. Ce e asta? Suma cifrelor 9 cu 9 cu 9 îi dă. Da, sunt plus egal, nu sum egal cu n modulo 10. Am greșit acolo semnul. 999, vedeți că de 27 și după ce l-am împărțit pe n de super multe ori, îmi rămâne 999. Deci când transmitem în funcție, nu există caz în care să îmi afecteze mie programul. Bine, cum spuneam, desigur există o posibilitate pe care o să o învățăm mai încolo, prin care se poate întâmpla acest lucru, dar doar dacă vrem noi. Funcția, în mod normal, nu face acest lucru. Și vedeți că am luat 100 de puncte. Gândiți-vă cât de ușor este să folosim funcții în rezolvarea problemelor grele, care fiecare funcție face ceva și eu îi dau acolo că nu int număr nrcif egal cu numărul cifrelor lui n. Și am o funcție care îmi face numărul cifrelor. Suma cifrelor, suma cum să zic, numărul de divizor, toate astea pot să fie implementate prin funcții și atunci rezolvarea mea o să fie cursivă și frumoasă. Haideți puțin să mergem mai încolo. Se descrie o funcție C++ care returnează cel mai mare număr care se poate scrie cu cifrele unui număr natural trimis ca parametru. Adică parametru, cum vă spuneam, este numărul de sus. Numele funcției va fi cel mai mare număr. CMMNR. Funcția va avea un parametru reprezentând numărul care se dă și numărul va fi mai mic decât 1 miliard. Și cel mai mare număr care se poate forma cu cifrele acestui număr. Da, foarte, foarte interesantă problema asta și o vom rezolva desigur cu un vector micuț pe care îl vom sorta descrescător. CMMNR de int n CMMNR. O să șterg afișarea lui N, că deja bănuiesc că vă este clar faptul că mie nu îmi strică valorile numerelor. Aceste funcții nu îmi strică valorile numerelor. Bun. Aici avem de tipul int declarată funcția CMMNR. Avem și N-ul. Și în primul rând vreau să-mi declar un vector A de 11 elemente și desigur un indice, pe care o să-l declarăm 0, cât timpul pot împărți pe n, a de plus plus indice egal cu n modulo 10, n slash egal 10, 10 nu 20. Bun, după ce fac acest lucru, aici voi vrea să sortez descrescător vectorul meu a și pentru acest lucru, după cum probabil bine știți, e mai mic strict decât indice, plus plus i, for int j egal cu i plus 1, j mai mic sau egal decât indice plus plus j, if a de i mai mic decât a de j, o să le învârtim pe a de i cu a de j. Bun, și aici avem sortarea descrescătoare a șirului și desigur acum în valoarea lui n, care aici în programul meu este 0, doar jos, aici în main nu este 0, dar în programul meu la momentul actual n-ul este 0. Ce intră pe aici, cumva, e ca și cum în acest n am copia lui n-ul de jos, în acest n de sus. Și nu mă afectează cu nimic, dar acum n-ul meu este într-adevăr 0. Și acum, desigur, for int i egal cu 1 i mai mic sau egal decât indice plus plus i, o să facem n egal cu a de i ori 10, nu, n egal cu n ori 10 plus a de i. Bun, și asta ar fi rezolvarea problemei noastre. Bun, desigur să nu uităm să dăm return n. Și vedeți că am avut un vector, am pus elementele lui n în vector, am făcut
o ordonare descrescătoare, am creat numărul înapoi, am returnat numărul. Gândiți-vă să trăiască să fac acest lucru de mai multe ori, să pun tot codul ăsta aici jos, când uitați ce frumos arată. Și aici e frumos, ordonat, pot să fac, apăs minus și eu știu numai că aici am funcția de cel mai mic număr și aici lucrez liniștit știind că dispun de această funcție care să mă ajute la nevoie. Bun, haideți să vedem dacă și funcționează problema. Nu îmi dă niciun exemplu, nimic. Este pur și simplu cel mai mare număr care poate fi format. Bun, o să-i dăm 567 și o să-i dăm, da, ne dă 765. Deci la o primă uitare pare corectă rezolvată problema. O să-i dăm aici copy, să mergem pe pbinfo să o postăm, să vedem dacă, desigur, luăm 100 de puncte și se pare că am luat 100 de puncte. Cam atât pentru acest videoclip. Voi mai sta cel puțin un videoclip la acest capitol, pentru că mi se pare foarte, foarte important să înțelegem cât mai bine cum funcționează funcțiile. Știu că nu le-am explicat foarte bine, că e destul de ciudat de explicat, mai ales pentru că eu sunt dependent de folosit funcții. Veți vedea în viitor. Mi-a fost foarte greu până acum să stau departe de ele la materia de clasa a noua. Și poate nu le-am explicat foarte bine, dar sunt sigur că dacă urmăriți cu atenție și următoarele două tutoriale pe care le voi face la acest capitol, veți înțelege cum funcționează ele, să trecem mai departe și să vedem funcții cu care returnează valori prin parametri și diferite alte tipuri de funcții. Însă acest prim capitol este cel mai important ca să înțelegem cum funcționează subprogramele și, desigur, să returnăm valori. Eu am fost Paul de la 10leinfo.com. Nu uitați să dați like și subscribe dacă ați găsit util acest videoclip și noi ne vedem în următorul videoclip. Să aveți o zi minunată!